Avertismentul secretarului general NATO privind războiul tot mai neminos al lui Putin vine la pachet cu îngrijorările Statelor Unite. Americanii spun că nu pot exclude ipoteza că rușii ar putea recurge la un atac chimic de amploare dacă vor continua să piardă teren în fața ucrainienilor. Oficialii de la Washington, citați de publicația Politico, susțin că nu există indiciile unui atac iminent, dar că la Moscova se discută o astfel de variantă în cazul unui colaps general al armatei ruse în Ucraina. Disperarea pe care o demonstrează astfel de scenarii vine atât pe fondul înfrângerilor umilitoare de pe front, cât și a unui val de sancțiuni europene, cât și în fața celui de-al nouălea set de sancțiuni. Lucrăm cu viteză maximă, vom lovi Rusia unde o doare mai tare, spunea președinta Comisiei Ursula von der Leyen. Împreună cu domnul Cristian Diaconescu, este fost ministru de externe, discutăm despre ce se întâmplă în perioada următoare. Domnul Diaconescu, bună ziua! Bună ziua! În ceea ce privește ministeriala NATO de la București de săptămâna viitoare, domnul Diaconescu, v-aș întreba dacă sunt chestiuni cheie, decizii cheie sau mesaje cheie pe care ar trebui să le primim de la București în vederea modului în care se vor întâmpla lucrurile pe mai departe în Ucraina. Da, sunt mesaje cheie, având în vedere că, pe de o parte, este o întâlnire între reprezentanții politici și în domeniul securității, mandatați în acest sens, adică miniștrii de externe. Discutăm, pe de o parte, situația internă în Alianța Nord-Atlantică, răspunsurile politice și de securitate la amenințările și agresiunea Federației Ruse, iar pe de altă parte, sprijinul pe care, în mod normal, natural și cât se poate de logic din punct de vedere strategic, trebuie să-l asigurăm frontierei estice Alianței și anume Republicii Moldova și Ucrainei. Practic, în acest moment, Republica Moldova este supusă unei agresiuni similare celei din Ucraina, cu excepția componentei militare directe. În egală măsură, va fi un test de solidaritate și conectivitate, nu numai militară, așa cum acesta este elaborat în grupul de la Rammstein, ci și politică și de securitate prin prezența miniștrilor de externe din Alianța Nord-Atlantică și din statele care sunt în acest moment partenere în apărarea Europei în fața agresiunii Federației Ruse. Nu mai există nicio îndoială că Rusia folosește energia, iarna, ca pe o armă în perioada următoare. Domnule Diaconescu, dacă mobilizarea Occidentului va fi în continuare una suficient de bună cât să depășim și acest moment, Rusia ar putea să pregătească ce anume? În continuare, exacerbarea oricăror forme de instrumentalizare militară a exportului de energie, a zonei comerciale și care să genereze probleme, pe de o parte, economice foarte serioase statelor europene, iar pe de altă parte, un anume sentiment de nemulțumire a opiniei publice care speră Moscova să exercite presiuni asupra decidenților politici din Uniunea Europeană, mai ales în sensul unor flexibilități de poziție, mai ales în domeniul sancțiunilor. Este, da, de competența miniștrilor de externe ca, dintr-o perspectivă politică extrem de categorică, să facă această așteptare a Moscovei inoperantă în acest moment. Atac chimic, probabilitatea atacului chimic, domnule Diaconescu, poate fi exclusă? Ați văzut, e o chestiune pe care Politico o citează din surse de la Washington. Asta în situația în care Vladimir Putin pierde și mai mult teren. Deci nu reușește nici cu arma energetică. Impredictibilitatea Federației Ruse nu poate fi luată decât ca un argument prin care nimic nu poate fi exclus, inclusiv folosirea armelor de distrugere în masă. Nu sunt perspective extrem de îngrijorătoare din acest punct de vedere, dar evident, astfel de variante trebuie avute în vedere și o alertă timpurie, mai ales Alianței Nord-Atlantice, din această perspectivă este necesară. Vă mulțumesc tare mult, domnule Diaconescu, pentru această scurtă discuție. Iată și un moment...